Bună, dragilor, și bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Ana Maria și în episodul de astăzi continuăm povestea din Hogwarts Legacy. Suntem în căutarea unui Dirty Cole, pentru că avem nevoie de el pentru a merge apoi la profesor Weasley. Am luat acest quest în episodul trecut, așa că dacă vreți să vedeți ce s-a întâmplat, atunci vă atașez în colțul din dreapta sus videoul anterior, iar în descriere o să pun un link cu toate videourile din această serie. De asemenea, ca de obicei, dacă vă face plăcere să mă urmăriți, m-ar ajuta să-mi dați un like și să-mi lăsați un comentariu, pentru că mă ajută să cresc acest canal. Nu uitați să vă abonați și să dați click pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când mai urc un video din această serie sau din orice alt joc. Și acum haideți să vedem cum putem să luăm și noi un Dirty Cole. Punem aici poșeta. Te-am prins! Tu de unde ai apărut, nu știu. Stench of the Dead. Așa. Revenind la Dirty Coles. Now, I'm only trying to help. Bun. Hai să mai luăm două. Zic eu. Că vreau să mai facem un challenge, cum ar veni. Și încă unul. I'm not going to hurt you. Revelio. Arresto momentum. Arresto momentum. Cum se teleportează ăștia, că nu înțeleg. This looks intriguing. Enervanți. Settle yourself. I mean you no harm. Bun, during the day trebuie să mergem la Beast Class, dar între timp aici jos pare că avem ceva interesant. Și anume acest cub, încă nu știu unde trebuie să-l punem. Stai să văd dacă găsesc platforma. Cred că o să ne urcăm mai bine. Avem și un landing platform aici sus. Și un Merlin Trial. Dar ce ciudat e iarna. Acolo jos trebuie să-l duc, am înțeles. Pe partea asta altă. Mamă!
Accio. Și acel simbol pare că este Levioso. Din câte văd. Ce-am avut aici? Levioso. This could prove dangerous if I'm not careful. Expelliarmus! Confringo! Torso! Defendo! Accio! Descendo! Confringo! Accio! Hai, ce mi-ai dat aici? Confringo! Oh, ce avem în dreapta? Nu mai știu, o să pun Glacius. Și aici nimic altceva. Bun. Deci asta a fost tot. Who lived here, I wonder? N-am răbdare. Expulsor! Now you're defeated. Revelio. Ah, there you are. Levioso. I refuse to be treated in this manner. Adică ce vrei să spui? Really enjoying a view, but Protego! Văd că te doare puțin. That's the best you can do, isn't it? Defendo. Crucio. Defendo. Hai că n-am răbdare. Did you hear that? Două sus și una dreapta. Revelio. Dar pare că e jos. Ok, avem ceva aici. O să trească să mergem și să scăpăm de toate chestiile din inventar. Pare totuși că e jos și am urcat degeaba. Hai, sari. Confringo. Una. You're the one. Confringo. Stupefy, vrei? Novice luck. I'm just warming up. You can't hold out forever. I'm not done with you. Come on, too afraid to fight back? That's the best you can do. Confringo. Accio.
Haide, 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 haide. Revelio. Places. Confringo. Accio. Revelio. Cred că trebuie să dau iar investigate aici. Nu. Aici și acum mai sus. Îmi place că mă bat, nu văd nimic, dar ea se aude că dau. Și la ce ne urcăm? Ca să ajungem mai sus. Și mai sus ce facem? Cufăr șmecher. Nu. E bine că s-a făcut și zi, între timp pot să merg la Beast Class. Nu cred. Devine extraordinar de enervant asta cu inventarul. Și acum nu pot să mai iau din el. Revelio. Hai, du-te jos. Ce-a fost aia, frate? Se aud zgomote ciudate, Avem și un Merlin Trial aici. A castle. Must have been quite stately in its time. Trei aici, 3 am văzut pe acolo pe sus. Știu ce face aia, o să vedem. Cred că pe aici trebuie să intru, să mă urc. Asta e al treilea, de în partea asta. Jos, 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 am zis. Jos. Un blogger. Așa, numărul 3, 3 și 3 ar fi prin partea asta pe undeva. Uite-le acolo. These Merlin trials, Revelio. Făcut și Merlin Trial-ul. Dar cum arată totul diferit iarna, chiar e interesant rău. Aici era platforma ca să mă urc să iau Ancient Magic. Ok, noi am rezolvat-o altfel. Flăcărica este rezolvată. Mergem încoace. Ăsta am făcut. Nu înțeleg exact de ce plutește. Revelio. Asta și cu ăsta l-am făcut și aici mai văzusem ceva. This place has seen better days. Poate pe aici să intrăm. Stai, aici avem o platformă
pe care pare că am activat-o. E activată? Confringo. Da. Revelio. Dar aici... Așa, pe aici coborâm. Ardem. Wingardium Leviosa. Mă rog, faptul că aici putem să le ridicăm oricum și cu mătura. Nu știu exact cât... o să-mi zic că n-am loc în inventar. Surprinzător. Bun, s-a deschis ușița. Revelio. Dar cum au ratat acele cufere? Accio. Glacius. Flipendo. Leviosa. Chiar vrea să-mi pun de pulso, deci nu mă las altfel. Repulso. Abandon. Revelio. Și cu asta am terminat. Mergem la Beast Class, dar cred că nu mă duc cu motora. Cred că trebuie să mă duc... e foarte departe. Trebuie să mă duc normal, cu teleportarea. Beast Class. Mergem aici. Îi dăm locate on map. Și mai avem un summoner's court acolo. Și cea mai apropiată flăcărică? Păi nu, ce rost are. Mergem direct acolo aproape. Și după ce facem asta, poate facem și Summoner's Court, că e chiar lângă noi. Papa dobleci. Ce drăguț e mov, așa. Oh. Excellent work today. Mamă, Class dismissed. ce clasă lungă. Can't say I'm terribly fond of all the dung in this. I take it you're ready to learn your new spell. Bineînțeles. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Bombarda. Now, this spell comes Am și with a uitat că mai avem de caveat. învățat It vrăji. should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. Of course. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. Bombarda. Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Go ahead and try it on the pumpkins. Trebuie să ne punem, o să o punem pe ăsta secundar, pardon. Aici, pe cel din dreapta, o să o punem... Care e asta? Bombarda. Nu, o să o pun jos și în dreapta îmi las cruce.
Confringo. Revelio. Trebuie să-și schimb asta. Îmi pare rău. Confringo. Revelio. Așa. Mai găsim niște dovleci aici. Expelliarmus. Ce naiba? Bombardus. Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. Bun. Professor, might I have a moment? Ce mai e nevoie, dragă? What is it? I was wondering, what inspired your interest in magical beasts? Are you considering some sort of profession in the field? I haven't decided quite yet, but I do find magical beasts fascinating. You do seem to engage well with the beasts in class. I believe that when choosing a path, particularly of a scholarly nature, one must take into account both one's enthusiasm for a particular subject, as well as how one may best serve the students to whom one is obligated to both inspire and teach. Of course, Professor. When did your path become clear? I recall it quite vividly. It was the summer between my 6th and 7th years. I read in the Prophet about a wizard who'd been selling alchemy eggs and disappeared in the mountains near my home. I knew of the alchemy, of course, from my studies, but they are native to lands east of here, such as India. I wondered if it was possible that an alchemy could be so nearby. Hence, I went to find it. Seems quite a challenge, finding an alchemy in the mountains. It Dar nu was. știm ce e un alchemy. Doamne, de ce After nu a ne few spune? days, during which my parents grew increasingly annoyed at my absence, I found what little remained of the wizard egg trader. He was near a tree hollow, and there, inside, was a nest with 7 silver alchemy eggs. What did you do with them? Nothing. Beasts are to be valued for what they can provide for wizard kind. Protective clothing, potion ingredients, even wand cores. Only poachers see the value in ending a beast's life for galleons. I left the eggs alone. I Foarte hid, bine. and moments later, the beast flew right over my head. Breathtaking. She then seemed to all but disappear as she shrunk to fit into the hollow. That sounds incredible. Indeed. I knew in that moment that I needed to understand all that I could about beasts and ensure that wizard kind learned to benefit properly from them. Now, I trust that I have answered your question. You would do well to continue your study of beasts, regardless of your chosen path. Beasts and all that they provide will vastly improve your life, and perhaps one Cred day că deja s-a even întâmplat save când it. ne-a I salvat shall remember Highwing. that, Professor. Thank you. Bun, suficientă vorbăraie. Asta era a rămas aici semnul aiurea. Și ceva nu ne dă nici că s-a terminat quest-ul. Ceva nu e complet. Tot de la quest. Trebuie să facem collect field guide page from the book on intermediate transfiguration in the library. Yeah, locate on map. O să mergem acolo. Dar... nu știu, să mă duc puțin până în Hogsmeade să vând chestiile de pe mine, pentru că... Deci mai avem și un... perfect, îl facem pe ăsta. Ca să mergem și în Hogsmeade să vindem, pentru că chiar avem inventarul plin și nu mai avem loc de nimica. Face și debrief-ul și apoi mergem mai departe. Hogsmeade, here I come. Eu te văd pe hartă, dar ești înăuntru, așa că asta cu over here nu...
Unde pot să vând ceva? Oh, Hai I să vedem do aici. hope Mary and her neighbours aren't harmed. Nu știu care să începem. Hai să începem cu Poppy. too pleased. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Dar ea de unde știe? Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Ar putea fi posibil. I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press Ia it before. spune-mi. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Îi spunem? Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a port key that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. Ok, ocupă-te tu de aia și probabil o să mă informezi know. când, I do exact, hope Mary and her când neighbours aren't harmed. știi Excuse ceva. me, sir. Are you all right? Just Dacă barely. e un quest But I don't secundar. want to trouble a student with my woes. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. I'm not so sure. Name's Crispin Dunn, by the way. I trade in the surrounding hamlets. Do the most business in Arranshire. A lovely little hamlet. Just stunning gardens. Just the other day, the Daily Prophet ran an article on its scenic hedgerows. Actually, before I go on, I should ask. Are you afraid of spiders? Aș zice că da. Da, da, pe aia nu mai îmi dă quest-ul. Spiders don't bother me at all. You'd be impressed by how many I've dispatched lately. Lucky you. The hamlet's overrun with the vile things, and they're acting abnormally aggressively. I'm concerned about my customers, of course, but it appears that most of the hamlet's residents fled to safety. It's my friend Mary I worry about. I haven't heard from her, and I fear she's trapped in her cottage. Understandable. But why don't you check on her yourself? I Pentru că e frică de but I have a păienjeni. crippling fear of the eight-legged beasts, which I, unlike you, seem incapable of conquering. I don't know what to do. Can you think of anyone who can help Mary? I'll try my Bineînțeles! very best, Mr. Dunn. Please do. If you can think of anyone that may be brave enough to help, I'd appreciate it. Thank you. They'll find Arranshire southeast of Hogsmeade, just below the train station. Nu știu dacă o să mergem noi chiar acum. Vreau să mergem la un vânzător, așa am zis. Can't thank you enough for helping to save the village from those trolls. Așa am zis, mergem la un vânzător. Ah, tu nu ești ce-mi trebuie. You can stop a thief in there. Pe bune, nu găsesc niciun magazin cu... Aici. Asta e bun. Ah, it's always nice to see a familiar face. Nu știu acum când o să te pun să îmi cumperi toate astea. Making money every day, every day, every day. Da, mă, chiar aveam foarte multe. Avem și câteva neidentificate, văd.
Bun. Eu zic că stă mult mai bine. Ce putem să mai cumpărăm de aici? Hopping pot. Large, medium. Astea trebuie să le cumpăr doar ca să le descoper, că altceva nu mai fac cu ele. Let me know if there's anything else I can do to help. Mulțumesc. Can't imagine how muggles get by without. Suficient. Ia. De ce nu merge să merg pe harta mai jos? A, trebuie să mă duc pe world map, pardon. E, aici ar fi. Da, nu vreau să vin încă aici. Vreau să mă duc la quest, așa cum am promis. Și să fac Professor Weasley assignment. Locate on map. Cea mai apropiată flăcărică e aici. Și vrea să merg la etaj. Ia să vedem dacă o găsim. That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Oh, Professor Sophronia. Weasley asked me to get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour Oh, me by Doamne. answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students Spit will it. try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. Hai, fie. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions, and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? The Golden Snidget. The Golden Snidget. Correct! The Snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a Aoleu, wizard trebuie să named ascult toată Barbarous istoria Bard. acum. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Asta o știu. Felix Felicis. Well done! Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Oh. The Deathly Hallows. Correct! According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? The Bulger. The Bludger. Bludger? The Bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Da. True. Actually, the answer was false. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. I mean, Hermione. I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. Nu I don't acum. have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. Da, doar că îmi zice during the day, e ok, este zi afară, bun, mergem la Transfiguration, care e destul de aproape, dar tot o să ne teleportăm.
Nici nu știu, cred că ăsta e mai ok. Trebuie să ies în curte, practic, ca să intru pe... din courtyard. N-am ales bine. Practic nici n-am plecat de aici. Marvelous at astronomy. One day. Revelio. Aici am dat Revelio, nu? I heard Professor Weasley transfigured the book with all her test answers into an owl to Hello, stop Gareth. students from cheating. So, has your aunt been taking it a bit easier on you lately? Vreau să știu cum e Unfortunately, berea. no. In fact, a few days ago, she gave me a detention. I was only testing a new Săracu. recipe in a mostly empty classroom, and the fire was put out quick enough. If you're setting things on fire, then perhaps you ought to rethink your choices. That's exactly what Aunt Matilda said. Can't let the doubters sway me. When they taste my latest brew, they'll forget their criticisms and the fires. It'll be bigger than butterbeer. Oh, that gives me an idea. Better write it down. Best of luck to you. Oh, Doamne. Erau duși cu capul Weasley ăștia. Un bufnițoi! Sau o carte. Una din două. Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Bineînțeles. Could just be my eyesight. Now, you all know what to do. De fapt, nu știm ce trebuie să facem. Dar învățăm. De asta suntem la o școală, nu? Place că vraja asta n-are nume. Beautifully done. The Spellmaster, am primit un achievement pe Steam. Pare că am deblocat toate vrăjile. Și așa este. Mai avem încă două blocate, dar acelea nu sunt vrăji, acelea sunt blesteme, da? Sunt cărsuri pe care trebuie să-ți dorești să le găsești și le vom găsi dacă urmăm quest-ul lui Sebastian. Cruciul l-am făcut deja. Mai avem Imperio și Avada Kedavra, pe care sper să le descoperim cât de curând. Practic vom merge la quest-ul lui Sebastian, cred, după acesta. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. Și nu numai extra assignments pe care mi le-ai dat tu sau ceilalți profesori, ci ce am făcut eu. The opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Exact. Was your extended conversation with Mr. Ollivander after you'd obtained your wand, or subsequent search of the owlery, connected in any way to Professor Fig? Professor Fig has encouraged me to explore when I can, in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs.
I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Practic dau un examen de 2 ori, cam așa ceva. Bun. Și avem un challenge complete. Dar înainte de asta vreau să folosim manichinul. O să punem aici, în loc de cruci, această vrajă. Să vedem ce se întâmplă. No, bravo. Since our visit to Feldcroft, someone told me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. Bineînțeles, o să mergem. Vreau să construiesc, pardon, să-mi pun înapoi asta. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. Aha! Știm pe cineva care vorbește gobbledygook. Am avut un quest cu el. Un prieten de nostru, dar problema e că acum avem atâtea questuri secundare că nu știu pe care să-l fac. Secundare și principale. Eu zic să mergem să vorbim cu Sebastian în Undercroft. Îmi place că poate fi Sebastian o dată în Undercroft și o dată în Overlook. Locator map. Ce e mai aproape ăsta, nu? Cred că în jos și în dreapta. Ia să vedem ce are să ne spună Sebastian al nostru. You'll never believe what I've learned. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. I know we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And do you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Da, o să fie secretul nostru. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. Okay. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Hai să vorbim. Vorbim cu Ominous. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Okay, I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor.
A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spell book. Cum să fac să împac și Those capra și references in the varza? book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Să-i spun că practic noi vom merge să facem, nu? Da? Nu? Quest. Talk to Dick. Hai să mergem la Dick. Pentru că pe lângă vrea el să vorbim, vreau să mai îmi identific ce mai am prin inventar. Așa că mergem să vorbim puțin cu el. Mergem la birou. Identify. Perfect. Și acum vorbim cu Dick. Hello, Deke. You wanted to talk to me? Indeed. Deek thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts. That sounds a very good idea. Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Young beasts are particularly vulnerable to poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe. I see. And what do I need to do? First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. Momentan. Deek suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers. Noble creatures, but their relationship with death gives them a bad reputation. They're prized by poachers for their tail hairs. I've seen thestrals before, but where would I find a pair of them nearby? Deek has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds. Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deek. Purchase breeding pen, spellcraft. Faptul că mi zice să cumpăr înseamnă că nu mă face să cred că nu am cumpărat-o, nu? Bun. Quest. Purchase a breeding. Male testral și male female și female avem deja. Trebuie doar să cumpărăm breeding pen-ul. Super. Da, aici avem aici o flacără. Perfect. Cumpărăm breeding pen-ul și practic putem face și misiunea aceasta. Doar cât ca să-i pot să-i pun în vivarium. Sau poate acum o să mă lase să-i pun în vivarium după ce iau și breeding pen-ul. Pentru că eu i-am, dar nu m-a lăsat să-i scot în vivarium. Mi-a spus că am atins limita de specii. Și că trebuie să mă omoresc mergând la magazin aici și vânzând beasts. Da, eu am fost la magazin, am vândut niște beasts, nu s-a întâmplat nimic. Aoleu, unde e breeding pen? Now I can conjure a breeding pen in the room. Let's get back to Deek with the thestrals. Am ceva de vânzare? Dacă toți sunt aici, nu? Let me know if there's anything else I can do to help. Și practic return to Dick. Hogwarts map și secret rooms.
Room of Requirement. Bun. Mă bucur că avem atâtea quest-uri acum. Pentru că începusem așa să mă gândesc că nu mai avem ce face și acum practic ne-am umplut iar de quest-uri și principale și secundare. I've rescued the Thestrals and bought the spellcraft for the pen. Excellent! Now, to breed your Thestrals, simply release them into the same vivarium in which you conjure the pen. Then use the pen to start the process. Come and see Deke when you're finished. I shall. I wonder where I should conjure their pen. Opa. Ok. Bun, mi-am mărit casa. Deja am o vilă, mega vilă. Swamp. Super. Deke never grows tired of the room's surprises. We now have the perfect place for those Thestrals. Please let Deke know once you've bred them. Oh, cumva la etaj. Ia. Add beast to vivarium. Toată lumea în vivarium. Trebuie încă să mai vindem... Haideți să construim... Să facem puțin conjure. Trebuie să-mi pun aici acel conjuring spell. Breeding pen-ul. Mamă, dar e imens. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you know what. Meet me in the town circle in Hogwarts. Și le pun și un beast feeder aici lângă. Și le pun și o jucărioară. De ce nu? Să aibă și ei. Bun. Nu, n-am vrut să te pun în, să te iau în căsuță. Am vrut doar să-ți dau de... Să te joci. De fapt, să te mângâi. Nizel, un kitty cat. Un dircol. Și pe Highwing. Deci, dragilor, asta a fost tot pentru astăzi. Dacă vreți să vedeți ce se întâmplă în continuare și cum vom continua povestea, atunci vă invit să vă abonați la canal, să dați click pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când mai încarc un video nou. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-mi dați un like și să scrieți un comentariu mai jos. Spuneți-mi dacă voi ați descoperit acest al doilea vivarium și dacă ați reușit să aduceți testralii. În episodul următor vom încerca să îi facem efectiv să se înmulțească și vom continua și cu quest-urile. Eu sunt Ana Maria, până data viitoare v-am pupat, să aveți o zi faină!